singură, da. Dar dacă aveți ceva de completat, da, aș vrea să spun ceva de la următorul. Toate chestiunile legislative stupide care mie îmi scapă complet, dar mă gândesc că această raportare vis-a-vis de numărul de pacienți, după aceea se reflectă în dimensiunea investiției, nu? Adică, faceți-mă să înțeleg că poate greșesc. Un spital nou, la aceeași sumă de investiție sau o sumă similară, nu este agreat în detrimentul unei reabilitări? A, da, dar un spital nou, la momentul actual, când și din ce? Noi vorbim de un corp de clădire, nu de spital nou. Da, doctor, dar un corp de clădire. Trebuie să fundamentei. Aici clădire, spitalul este pavilionat. Da, spitalul este pavilionat. Deci sunt pavilioane peste tot. Da, inclusiv pediatria este într-o parte. Timpul și banii. Timpul. De unde lăsați doamna, doctor, că timpul și banii. Banii sunt. De exemplu, primăria, de în 2014, în 31 decembrie 2014, a avut excedent bugetar de 6.595.000. 6.595.000 excedent bugetar. Haideți. Nu de către primărie, nu de către mine. Păi și atunci, nu sunt bani, facem o investiție multe. Domnul doctor. Haideți să nu discutăm de excedente și de alte minuni, că am impresia că complicăm lucrurile. Asta? Serios. Deci eu zic, hai să revenim la problema noastră, că și eu vă spun sincer, în data pe care eu am, mi-aș dori un spital nou, dar cine-l face? Ați-mi voie, vreau să intervin un pic. În ce scuze, că mă bag cu mata tuturor. Intervin ca și finanțator al acestui, al oricărei investiții. Eu, ca și contribuabil, sunt un finanțator, ca și tot dintre noi. Înțeleg și am văzut în zilele care au trecut până la data de astăzi că sunt opinii pro și opinii contra. Una dintre ele o văd chiar a domnului doctor Oprean, care azi am primit-o, are niște multe de vedere foarte pertinente. A zice să vedem, să aflăm și noi cei care suntem prezenți, prin noi cei care nu sunt prezenți, dar ne așteaptă cu veștile acasă, care sunt punctele pro și care sunt punctele contra și care sunt susținerile fiecăruia dintre părți. Că dacă discutăm doar despre un aspect, nu și după celălalt, nu ajungea nici rezultat și nu ne convinge că ar trebui într-un fel sau altul. Pe mine, ca și contribuabil, mă interesează în ce fel se vor cheltui banii mei și dacă banii mei se vor cheltui cum trebuie sau cum nu trebuie. Am discutat înainte de ședință cu domnul doctor din spatele meu și am înțeles exact cum spune și domnul doctor Oprean aici. Va fi o problemă de urgență. Deci la punctul 1 al mandatei dânsului, nu o să fie medic neonatolog, internist, chirurg, deci va fi problemă cu deplasarea anestezistului, de exemplu. Trebuie să ducă de la spitalul mare la nou corp, nu vedem lucrurile astea. Din punctul meu de vedere e o problemă. Că dacă prinde un loc de trafic, nu ajunge și moare copilul cu masa, acolo pe masă. Nu pot să plătesc. Eu nu sunt în măsură, să n-am competența să mă opun sau să nu mă opun unei sau altă rețetă, dar aș vrea să știu care este soluția ultimă. S-au luat în vedere toate aspectele care trebuie să concure la o decizie corectă. Că dacă nu s-au luat. Și dacă ne raportăm la numărul de naștere din Sicioara și nu ne gândim la sicișoarecele care au mers la Mureș pentru a naște, deși avem medici extraordinari în Sicișoara, toți, și am fost pe aproape la fiecare, că sunt un om bolnăvicios. Și vă respect foarte mult pentru ceea ce ne oferiți. Dar câte din sicișoarele s-au dus la Mureș? Câți dintre bolnavii, coate, valtea, peciuni, merg la Mureș pentru că, nu pentru că n-aveam medici, pentru că n-avem dotări, pentru că e nevoie de plimbări și de mai știu ce. Că dacă nu s-au luat în vedere și aceste lucruri, trebuie să le luăm în vedere. Câte Sighișoreni ce s-au dus la Mureș? Că poate crește numărul de naștere din Sighișoara. Poate scade numărul de morți. Că morții mor aici, vii se naște la altă parte. Poate fi o șapte, o variantă, nu? Din câte înțelegem. Deci aș vrea să aflu dacă se poate ambele puncte de vedere și să fie desfăcute. Că ăsta e scopul de vedere. Mulțumesc. Eu,